Bugăsit, evenimentul va avea loc pe 17 mai pe stadionul municipal Emil Alexandrescu, unde vor fi așteptați peste 10.000 de credincioși din toată țara. Sfânta Liturghie va fi oficiată de trimisul Papei Francisc, cardinalul Angelo Amato, și vor asista arhiepiscop, episcop și sute de preoți. Episcopul Martin Anton Durcovici va fi trecut în calendarul Bisericii Catolice și va fi pomenit în data de 10 decembrie, el fiind al cincilea român beatificat de Vatican. În 1947, Anton Durcovici a fost numit episcop de Iași, iar în 1949 a fost arestat de securitate și dus în închisoare, unde din cauza bătăilor și a înfometării a murit 2 ani mai târziu. În aceste zile însă toate parohiile catolice din Iași se pregătesc intens pentru evenimentul de luna viitoare. La fiecare liturghie corurile și credincioșii repetă cântecele pentru ceremonia de beatificare.